Bună tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit la citirea pentru energia momentului prezent. Ne aflăm sub o energie de 13. 13 simbolizează așa, în tarotul clasic, arcana fără nume sau moartea, în cartea Lenormand, copilul. Ce înseamnă aceste lucruri pentru noi și ce simbolism are 13? În primul rând, este o etapă, o energie care transformă, vrei, nu vrei. Va încheia ceva ce nu-ți servește pentru a face loc unui nou început. Încheierea despre care vorbim aici nu este una negativă, ci o situație care persistă de foarte mult timp. Va lua sfârșit. În combinație cu copilul din Lenormand, putem spune așa: fie aveți parte de o situație imatură, de o situație care nu are la bază o fundație solidă și aceasta trebuie să ia sfârșit pentru a relua situația fie de la capăt sub o altă formă mult mai profundă, fie pentru a lăsa loc unui nou început care are de această dată o fundație solidă. La nivel de relații vorbim aici despre o persoană imatură care poate vă ține de foarte mult timp în șah, o situație în care voința voastră a persistat într-o direcție nefavorabilă și aceasta trebuie să se sfârșească pentru că pe termen lung va aduce multe lucruri în detrimentul vostru. Copilul în Lenormand vorbește despre începuturi noi, despre vești care urmează să vină, despre puritate, despre situații noi în viața noastră care au energie de copil, care sunt bune, dar care, asemenea unui copil, sunt și necoapte, imature. Moartea simbolizează o etapă în care orgoliul nostru trebuie să se supună divinității, în care voința noastră nu mai poate funcționa în direcția pe care noi o dorim pentru simplul fapt că nu ni se potrivește. Este arhetipul scorpionului aici, care din întuneric vede lumina. Când ceva nu mai funcționează pentru noi, trebuie să dăm drumul. Copilul vine în această zi de vibrație 13 și aduce vești bune. Acest sfârșit, această încheiere, indiferent de situațiile pe care voi le traversați, are o conotație pozitivă. Este înspre binele vostru, este în favoarea voastră. Lucrurile care nu au la bază o fundație solidă se vor dărâma. Nu vom putea interveni pentru că în fața Universului, în fața divinității, nu putem interveni. Facă-se voia, după cum spun înțelepții, pentru că nici nu avem capacitatea de a vedea și pentru că mintea noastră, dintr-o perspectivă egotică, creează ce vrea, vede ce vrea, dar poate nu vede neapărat obiectiv. Și atunci, pentru noi, sub patronajul planetei Marte și a coguvernatorului Scorpionului Pluton, energia se aliniază și distruge, practic, acest aspect, această situație, această relație sau mai știu eu cu ce vă confruntați, pentru a lăsa loc unui nou început, dar care este făcut pas cu pas, de la 1 la 10, fără scurtături sau fără a trișa în această privință. Haideți să vedem ce mesaje ne mai apar. Ca influență astrologică avem așa. Aici mai poate fi vorba despre arhetipul leului. Leul, într-o perspectivă ca cea descrisă de mine anterior, poate manifesta o voință care să ducă spre aroganță sau spre un orgoliu foarte puternic, spre ceva la care nu vrem să renunțăm doar pentru că nu vrem noi. Energia leului mai simbolizează și casa a 5-a în astrologie, niște riscuri, relații, clar, romanță, flirt. Deci ceva ce nu este serios în acest moment se poate încheia. Nu este loc de superficialitate pe această vibrație de 13. Și aici am cartea Mercur, care acum este retrograd
în semnul Capricornului, care vorbește despre organizare, structură, tradițional, ordine și disciplină, procedură clasică de operare corectă, politic corectă, pe care nu o putem evita sau de la care nu ne putem abate. Mercur este o energie mutabilă care fluctuează destul de mult, iar în semnul pe care îl guvernează acum, Gemeni, îl avem în continuare pe Marte. Deci, Marte și Pluton sunt energii de acțiune care ne vor ghida, vrem nu vrem, către locul potrivit nouă, către persoanele potrivite nouă, astfel încât să ne atingem potențialul cel mai înalt și ne vor scoate de acolo de unde nu trebuie să fim sau unde nu trebuie să fim, unde nu ne este locul. Aici mai poate însemna că orice are legătură cu o comunicare deficitară, cu o comunicare superficială, cu o comunicare fără sens și fără direcție, va înceta. Pentru a lăsa loc unei discuții profunde, unei discuții de suflet, există o transformare și o renaștere. Vedem aici focul care, din nou, stă la baza creației originale, care este forța noastră vitală de a o lua de la început și de a întâlni, descoperi în noi, încă o dată, forța atracției sau legea atracției și iubirea, evident. Atracția, pasiunea, dar în relații care ne avantajează, pentru că am aici balanța și am aici balanța. Relații care ne avantajează, situații care sunt bune pentru toată lumea, nu doar pentru mine, nu doar pentru celălalt. Este o zi a corectitudinii. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. La nivel de relație, pentru unii dintre voi mai poate însemna sfârșitul unei situații superficiale, unei așteptări lungi și începutul unui nou drum, o nouă iubire, de data aceasta să fie corectă, pură, ca cea a unui copil, necondiționată și așa mai departe. Tot ce este acid, tot ce nu susține iubirea necondiționată, pe data de 13, pe orice dată de 13, se va disipa, se va dizolva. La relație, planul material, sănătate. Energia este una de curățare, s-ar putea să stăm față în față cu emoțiile noastre, să avem realizări de tot soiul, să ne dăm seama că repetăm anumite cicluri, că repetăm anumite tipare, un anumit mod de a ne comporta și să fim nevoiți să îl schimbăm, fie că ne place, fie că nu. Iată că pentru mulți dintre voi aici poate însemna că ia sfârșit această perioadă de anxietate, de așteptare, de stres și de durere, de epuizare mentală, pauza care vă împiedică pe voi să fiți fericiți și să vă atingeți potențialul emoțional cel mai înalt. Avem 9 de spade cu spânzuratul, care a fost pe 12, și 10 de cupe. Avem o rescriere a dorinței supraconștientului nostru, o dorință a sufletului care ne spune că tot ceea ce este blocat trebuie să plece, că degeaba forțăm noi în orice direcție în viața voastră, cu precădere în relație, căci despre asta este vorba aici, pentru că nu vom avea rezultatul pe care îl dorim. Unele lucruri pur și simplu nu pot înainta sub forma în care se prezintă. Și atunci orgoliul nostru va suferi, însă durerea respectivă va fi un catalist convingător, dar și înălțător, foarte util nou pentru a evolua și a face pași
înainte către împlinirea noastră sufletească. De câteva zile aud în continuu ambulanțe care, pentru mine înseamnă așa, vindecare. Intervenim la timp pentru a nu ajunge într-un stadiu mai avansat de durere. Sirene, sunete, adică atenționări în ceea ce ne dorim să facem, primim semne și semnale. 5 de spade vorbește despre o învârtire în cerc, o nevoie de a ieși din mintea noastră, din convingerile noastre, din nevoia de a compromite sufletul nostru, doar suntem acceptați, doar suntem iubiți. Este un război practic al nostru cu mintea noastră, cu noi înșine, din care tot noi ieșim pierzători. Dacă vorbim despre o relație cu cineva anume, atunci această persoană s-a purtat, se poartă imatur și faptul că voi ați continuat, ați persistat într-o conexiune cu această persoană, vă scoate acum în evidență că este un moment bun să priviți problema din toate unghiurile, să analizați un pic compromisul, pentru că există un paradox aici, există totuși ceva ce nu vă place și nu vă împlinește și puteți accesa iubirea pură și necondiționată, dar nu în forma în care iubirea se prezintă pentru voi acum. Nouă de monede vorbește despre o realizare a propriei noastre valori, o realizare a faptului că ne purtăm singuri de grijă până la urmă, că nu poate veni nimeni să ne salveze din exterior pentru că nimeni nu este noi. Noi suntem practic propriul nostru supererou pe care îl descoperim atunci când traversăm situații din acestea de cumpănă, de trăire interioară profundă sau de durere. Durerea, deși este neplăcută în mod evident, este cel mai bun aliat pentru supraviețuire, dar și pentru evoluție. Atunci când știm să transmutăm durerea în mentor și când învățăm din experiențele noastre anterioare. Aici, dacă vorbim despre o persoană, vedem că persoana la care noi ne gândim are nevoie să se maturizeze un pic, că poate nu este un capăt de drum între noi doi, atracție există, iubire există, fiecare în termenii proprii, însă modul de operare al relației până acum a fost compromis și atunci o reluare este necesară, iar persoana aceasta se poate maturiza. Voi doi, într-adevăr, puteți ajunge la o împlinire emoțională și la o maturitate a relației, a iubirii dintre voi, însă de la capăt, într-o ordine firească a lucrurilor, pentru că cineva a luat-o pe o potecuță crezând că ajunge mai repede la un rezultat sau către o destinație și nu este așa. 2 de bâte vorbește despre o alegere pe care o am de făcut, care nu suportă amânare. Am de ales dacă eu continui în această situație care în acest moment nu îmi oferă efectiv, poate unora dintre voi sau poate unora dintre noi nu ne oferă efectiv tot ceea ce avem nevoie. Bun, ne iubim, dar parcă totuși simt că lipsește ceva. Și atunci am nevoie să hotărăsc în ce direcție merg mai departe. Dacă merg pe aceeași cărare pe care deja o cunosc sau mă arunc în necunoscut sau risc să o iau de la început sau accept această pauză, accept că în acest moment este mai bine să stăm poate separat, pentru că avem nevoie de un pic de spațiu pentru a realiza exact ce ne dorim, cât ne iubim și unde duce dragostea noastră. 2 de spade este într-adevăr o
o intersecție, o răscruce de drumuri, o fază prin care noi trecem alături de persoana iubită, dar în care negăm realitatea. Și atunci, acest cavaler de aici, în momentul în care va lua mâinile de la ochii noștri, ne va debloca și nouă mintea, văzul și de ce nu auzul. În momentul în care noi realizăm ce este bun pentru noi, vom putea merge mai departe în direcția potrivită nouă. Până atunci, dacă noi nu decidem, sub energia cifrei 13, vom avea parte de fel și fel de situații din acestea cărora nu ne vom putea opune. Și va trebui totuși să intrăm în flux și să dansăm în horă. Pajul de bâte vorbește despre decizia de a produce o schimbare. Pentru fiecare dintre voi, evident, va fi una diferită, însă există aici voință și determinare să schimbați ceva în sufletul vostru sau în relație. Pentru alții dintre voi, persoana la care voi vă gândiți este acum la un stadiu imatur emoțional, dar poate face pași înainte conștient către o vindecare de sine și către voi în egală măsură prin realizarea momentului prezent în care se află, prin realizarea lucrurilor care vă leagă și vă unesc și prin realizarea faptului că le produceți bucurie, le produceți fericire. 10 de bâte vorbește despre un capăt de drum, dar din nou unul pozitiv, unul cu acțiune care vă duce către o renaștere și către ceva care o ia de la început, către o nouă pasiune, de data aceasta să fie aliniată și cu spiritul și cu sufletul și cu mintea voastră, către ceva mai bun. Văd aici că aceste două cupe ale iubirii sunt lăsate în spate de acest personaj, iar una este chiar răsturnată și din ea a curs lichidul, apa. Apa a luat în acest moment altă formă, apa n-a putut fi conținută, ceea ce înseamnă că între voi doi s-au petrecut niște evenimente care nu au putut fi amânate, evitate. Ce a fost, ce facem de acum înainte contează, pentru că atunci când voi vă hotărâți să faceți această schimbare sau dacă nu rezistați schimbării care oricum se va produce, fie că ne dăm seama, fie că nu, se va prezenta din nou în viața noastră cupa iubirii. Cineva va ridica pentru noi cupa iubirii, ne va oferi cupa iubirii. Și mai iau o carte aici. Hai să le pe amândouă dacă tot au ieșit. 10 de spade vorbește despre sfârșit, despre ieșirea dintr-un ciclu karmic pentru unii, dintr-un tipar comportamental pentru alții, dintr-o situație care s-a repetat la nesfârșit pentru alții, pentru că nu aveți cum să evitați. Se repetă moartea. 13, să știți, dragilor, că este un număr norocos, deși nu pare. Pe planul material, avem părăsirea unei situații toxice pentru un nou început în care va trebui să aveți încredere. Vine și aici arcana fără nume și face curățenie în ceva ce a persistat foarte mult timp, dar de unde vă era teamă să faceți un pas înainte din motive lesne de înțeles. Mai exact, din cauza supraviețuirii, din cauza faptului că evident, ca tot omul, aveți nevoie de resurse materiale, de resurse financiare, să supraviețuiți și așa mai departe. Însă 6 este o cifră a armoniei și 6 de spade spune că există oportunități în fața ta pe care poate nu le vezi pentru că percepția ta este blocată, ești atât de prins, atât de captiv în propria ta viață și în propria ta poveste de viață încât nu vezi oportunitățile care îți sunt oferite. Nu vezi că toate experiențele tale de până acum te învață de fapt ceva, îți arată de fapt ceva. Sunt niște indicatori mari cât casa
care sunt așezați acolo pe drumul tău pentru a te duce pe tine pe direcția potrivită în siguranță. Ia toate experiențele tale de până acum și mai încearcă o dată, pentru că totul este posibil. Va trebui să ai încredere în lucrurile care pot apărea pe plan profesional în data de 13, pentru că poate nu sunt ceea ce vrei tu să se întâmple, dar sunt ceea ce ai tu nevoie să se întâmple și nu ai curaj să faci. Roata destinului spune că ești pe o linie de destin, că ești pe drumul cel bun, că poți explora aceste oportunități cu toată încrederea. Mai spune aici că unii dintre voi pregătiți o schimbare de loc, o schimbare de job, de serviciu, fie vă mutați din oraș, fie vă mutați în străinătate. Explorați ideea, puneți pe hârtie date, faceți calcule și verificați niște aspecte pentru reușită, în mod evident. Roata destinului spune că vă surâde această energie, că 13 de fapt pentru voi este un moment norocos și că puteți face foarte multe lucruri pentru că veți avea reușită și noroc. 9 de cupe, că lucrurile care pot interveni acum pe plan financiar, pe plan material, pe plan profesional pentru voi sunt practic ceea ce voi vă doriți, dar nu știți să articulați, să manifestați sau poate că vă doriți ceva, dar sunteți încă prinși în frică, în teamă, în atașament, într-o formă de codependență financiară. Depind de anumite lucruri și nu îmi urmez pasiunile. Aici mai vreau să iau o carte. S-au prăbușit. Nu pot să le iau pe acestea. Iau alta. Vedeți? Nu poți evita ce vine către tine, nu poți evita efectiv. Deci n-am avut cum să opresc pachetul ăsta de cărți să nu cadă pe jos. M-am supus. Arcana fără nume sau moartea spune că trebuie să te predai. Nu ai ce să faci, indiferent de statutul tău social, de funcția pe care o ai. Te predai, te supui. Compasiune. Spune aici că veți găsi oportunități și oameni alături de care să evoluați și alături de care să puteți învăța lucruri voi, dar și că aceștia pot învăța lucruri noi de la voi. Această carte îmi vorbește mie aici, intuitiv, despre faptul că voi vă subevaluați capacitățile și abilitățile profesionale, tot timpul vă poziționați într-o poziție fără a avea încredere în forțele voastre proprii, cum că ați putea și voi să învățați sau să dați la schimb lumii ceva folositor. Și atunci acest lucru se schimbă și vi se oferă din nou o ocazie să mergeți înainte, dar să vă asumați o identitate, un rol, un job cu mai multă maturitate. La nivel de sănătate sau plan emoțional, avem 6 de monede, 5 de cupe și pajul de monede. Aici vorbim despre a lăsa în urmă această durere, pentru că niște lucruri bune vin către voi. Veți primi fie un mesaj, fie un gând bun, fie vă întâlniți cu cineva drag, fie cineva din familia voastră mai tânăr, fie un copil, vă va scoate dintr-o stare din această joasă de supărare, de tristețe, fapt care va duce la bunăstarea voastră interioară și la recăpătarea armoniei, la a schimba starea de spirit în bine. Aici mai văd un nou început, dar în momentul în care mă ridic în picioare și văd pădurea de copaci. Pentru că foarte mulți dintre voi refuzați să vă mai dați o șansă. În primul rând, voi înși vă vouă, nici de cum ceilalți vouă, pentru că aici este vorba doar despre voi și de sufletul vostru. Cu cât părăsiți mai repede această stare tensionată sau această durere sau această pierdere din trecutul vostru, cu atât mai bine. Posibil unii dintre voi să fiți supărați din cauze financiare, posibil unii dintre voi să fiți necăjiți din cauza unui copil, dar nu în sensul rău, ci pentru că un copil are nevoie de voi și voi nu puteți să faceți mai mult de atât, sau poate copilul vostru traversează acum niște provocări medicale
minore și voi sunteți necăjiți, epuizați, nedormiți, etc. Este un moment bun să ieșiți din starea aceasta, în sensul că trebuie să înțelegeți că lucrurile se petrec toate și ele cu un sens și nu sunt de lungă durată. Totul este temporar sub o formă sau alta, sau putem noi să facem acest lucru, să decidem cât durează sau cât de mult ținem pachetul ăsta în mână până când ne va durea mâna. Patru de monede vorbește despre siguranță, despre a ține cu dinții de o situație, despre a nu dori să schimb ceva material, o idee, un gând, timp, nu am timp să, probabil sunteți triști că nu aveți timp să începeți ceva ce vă doriți de foarte multă vreme, care știți cumva că este o menire, este un sens de viață pentru voi. Aveți un cel, un scop pe care nu vi-l puteți îndeplini acum și spuneți că nu aveți timp. Atenție la stomac, atenție la glanda tiroidă, atenție la boli autoimune, pentru că lipsa de timp lovește în corpul fizic cu boli autoimune. Aici mai spune că am avut niște pierderi materiale și am rămas blocat în acel moment, în loc să merg mai departe și să mă refac financiar. Pentru că este timpul, am faetonul să fac alegerea drumului pe care vreau să merg, am toate șansele de reușită în față, în calea mea vin lucruri bune, sunt pe drumul cel bun, contează fix cum văd eu situațiile care vin în viața mea și cât de repede mă eliberez de ceea ce nu mai servește. De ales nu voi avea, de eliberat va trebui să mă eliberez. Extraordinar, numărul meu norocos este 13. Am stat 7 ani într-un apartament 13, de unde am evoluat cât n-am evoluat în alți 30. Este un număr norocos. Cel puțin pentru mine. Dar pentru toată lumea, tocmai de aceea s-a lansat acest ghinion al lui 13 pentru a se ascunde ce este el de fapt. Purificare vorbește despre această topire a orgoliului și despre a ne ridica o treaptă mai sus în a înțelege. La nivel de înțelegere, la nivel de intelect, în a cerceta ceva, în a descoperi ceva nou, a ne înscrie la niște cursuri, a face niște demersuri pentru avansarea noastră profesională. Este nevoie de o acțiune aici, să întreprindem, v-am auzit, să facem lucrurile astfel încât să funcționeze pentru noi, dar este nevoie de o acțiune. Norocul nu dă peste noi, nu ne apare norocul în drum, ne apar șansele, norocul ne-l facem noi singuri, prin deciziile pe care le luăm, prin ceea ce facem în momentul în care ni se prezintă șansele. Norocul înseamnă acțiune, muncă, evoluție și încredere. Busuiocul este o plantă absolut fantastică. Proprietățile ei vibraționale și curative sunt de neegalat, pentru că este unică, ca toate celelalte de altfel. Și aici am Scorpionul, care vorbește despre regenerare și moartea. Ceea ce trebuie să se întâmple pentru ca tu să fii purificat, adică pentru ca tu să fii eliberat de toate tensiunile și situațiile neplăcute din viața ta, se va întâmpla cu sau fără voia ta. Este vorba despre o susținere energetică în care va trebui să aveți încredere și despre toate situațiile pe care le veți traversa mâine sau în toate datele de 13, pentru că acestea vă sunt benefice. Se vor întâmpla lucrurile de care aveți nevoie, nu lucrurile pe care le doriți neapărat. Ca semne astrologice la relație avem așa, o secundă,
Gemeni, pești, Vărsător, Fecioară, Berbec, Balanță, Berbec, Săgetător, interesant, Gemeni din nou și Scorpion. La partea de plan material avem așa: pești, Săgetător, Vărsător, Capricorn. Iar la partea de stare emoțională și sănătate avem Rac, Scorpion, Taur, Fecioară. Bun. Voi lua și talismanele. Un inel. Tot ce ține de relațiile voastre se va transforma cumva. Aceasta este o evoluție care vă scoate din direcția pe care mergeți, pentru că erați pe un drum închis. Și aceasta este reușita voastră. Ce mâine se prezintă ca un blocaj este de fapt o transformare care vă aduce bucurie, care vă permite să ajungeți acolo unde voi visați de 2 ori, care îți spune că ce al tău este pus deoparte, că vei primi fix ceea ce ai nevoie pentru a ajunge acolo unde trebuie, că o situație se transmută. Vedeți cum este N-ul acesta și Z-ul. Ia priviți. Avem 2 inițiale, N și Z. Situația se dezgheață, deci blocajele vor înceta să mai fie blocaje în viața voastră. Ce nu mai funcționează se va transforma pentru a vă debloca. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, să fiți bine și să aveți o zi minunată. Eu vă aștept ca de obicei cu drag. Să nu uitați, sunteți minunați. Pa, pa!